Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Memeș, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Azi voi face citirea colectivă generală pentru vibrația 23 și 24. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu, lăsați deoparte. De asemenea, folosiți-vă discernământul în tot și în toate. Vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat pentru mesaje și pentru sprijin, suport, iar celor care sunteți noi, vă urez bine ați venit, iar dacă considerați că rezonați cu mesajele pe care le auziți în acest videoclip, vă puteți abona, puteți apăsa butonul de like pentru a putea primi notificări în viitor când postez și alte clipuri. Este a treia încercare pe care o fac pentru acest clip și vă voi explica imediat de ce. Vorbim despre vibrația 23, care în Lenormand are șoarecii și în tarot are următoarele combinații. Înalta preoteasă, împărăteasa și înaltul preot, iar 24 are înalta preoteasă, împăratul și îndrăgostiții. Cel puțin așa le-am asociat eu. Iar în Lenormand avem inima. În astrogramele momentului, să spunem, pentru ambele zile, vom avea luna în Fecioară. Este o lună metodică care face treabă bună. Fecioara este arhetipul care ne vorbește despre sănătate, rutină, despre micile detalii și despre o foarte bună planificare până la nivel de mic detaliu. Vorbim despre o quadratură, un aspect tensionat între Mercur din Berbec și Pluto din Vărsător. Pluto transformă, regenerează, dă peste cap planurile. Planurile atunci când noi trăim într-o comunitate, când suntem mulți, pentru că asta spune Vărsătorul. Noi toți. Berbecul înseamnă a fi. Planurile voastre în acest weekend s-ar putea să se schimbe fără voia voastră. Ceea ce vă doriți voi s-ar putea să se schimbe pentru că sunt și alte implicații sau alți oameni vă vor ruga ceva. Vă vor aduce la cunoștință niște informații care vă întorc pe voi posibil din drum. Pe de altă parte, pot apărea chestiuni prin casă, prin gospodărie, care să se strice sau să nu funcționeze în parametrii normali și să fie nevoie să le înlocuiți. Să nu vă pară rău, pentru că de acolo de unde v-au venit banii pe care îi cheltuiți acum, vor veni și alții. Ce mai poate fi aici? O scurgere de informații, niște vești pe care poate nu doreați să le auziți, poate pentru alții dintre voi aflați niște secrete ale cuiva care implică nașterea unui copil sau chestiuni care implică discuții cu o femeie anume. Vă puteți, unii dintre voi, simți obosiți și energia vă va recomanda sau energia vă recomandă, de fapt, să vă odihniți. Este un weekend pentru casă, pentru lucruri administrative și pentru odihnă, pentru grijă de corpul fizic și de sănătate. La nivel de sănătate, atenție la stomac, atenție la ficat, atenție la supărări. În altă ordine de idei, duminică energia se schimbă puțin, vă veți simți mai bine și veți simți că totuși puteți duce la bun sfârșit lucrurile pe care vi le doreați încă de sâmbătă. Sau să simțiți cumva respirați o gură de aer proaspăt după ce sâmbătă lucrurile au părut că scapă de sub control. Vorbim aici despre o nevoie în acest weekend de a arăta compasiune chiar și atunci când voi considerați că cei de lângă voi nu merită. Este un weekend care declanșează lucruri, ceva se schimbă, dar care ne aduce în conștiință ideea de credință fără limite, credință și atunci când nu avem dovezi concrete. Poate la nivel de relații, pentru că ne apropiem de eclipsa de lună din Balanță, lucrurile capătă o dinamică specială și vă este testată încrederea, sau pentru alții dintre voi este acea șansă de a sta față în față cu cineva drag, cu iertare, cu empatie, cu compasiune, fără a spune eu, ci mai degrabă noi. Să vedem numărul 3, dubla 3. Ce ne spune și energia oracolului? Nu-i poți mulțumi pe toți, dar nici ceilalți nu te pot mulțumi toți pe tine. Este un weekend, exact cum am spus, în care toți este tema. Noi toți suntem un întreg și facem parte din acest cosmos, din acest plan fizic.
S-ar putea ca unele acțiuni pe care tu le întreprinzi, ceva din ceea ce tu faci, să îi supere pe ceilalți. Sau ceilalți să facă ceva și pe tine în mod direct să te supere pentru că tu aveai alte planuri în minte. Lucrurile se pot schimba, pot apărea schimbări realmente de ultim moment, care să nu te implice în mod direct, dar unde să fii nevoit să intri în joc, pentru că nu ai într-o oarecare măsură de ales. Să îți inviți fricile la ceai. Ce drăguț! Da, pentru că Mercur este în Berbec și vom avea așa tendința să bubuim unii dintre noi, deși luna din Fecioară ne spune calm, ia lucrurile așa cum vin, ce să faci? Lucrează cu materialul clientului. S-ar putea să vă dea puțin peste cap acest weekend în această direcție, să vă displacă niște lucruri, să vă împingă cu coșul de cumpărături cineva în supermarket, însă înainte de a reacționa puteți atrage mai discret și diplomat atenția omului respectiv, să fie mai atent data viitoare. Cam despre asta este vorba în acest weekend pentru noi toți, pentru că ceva se schimbă. Și apoi să vedem binecuvântările, da? Pentru că acest weekend ne pregătește pentru eclipsa de lună și așa cum am spus și în citirile lunare, o eclipsă vine cu schimbări la nivel de plan subtil, chiar și la nivel de plan fizic, pe care noi le vom sesiza, le vom remarca în viețile noastre atunci când vom fi pregătiți pentru ele, dar asta nu înseamnă că ele nu se întâmplă. Să vedem binecuvântările. Poate sâmbătă este o zi mai ciudată, dar duminică cu siguranță toată lumea va fi mai liniștită. Influențe și avem aici atașamente sau lucruri care sunt terțe în relațiile noastre sau semenii noștri. Vedeți? Ceva ce poate nu are legătură direct cu familia noastră, cu noi înșine, ne poate declanșa astăzi, însă sunt semenii noștri. Asta înseamnă piers aici, egalii noștri. Este o energie foarte interesantă pentru că atunci când vedem lucrurile printr-o perspectivă mai amplă, să știți că evoluăm. Despre asta este vorba. Noi nu evoluăm de la o treaptă și urcăm așa, nu ne ducem nicăieri. Este vorba despre schimbarea frecvenței și a perspectivei prin care vedem lumea. Nu plecăm de aici din spațiul ăsta nicăieri. Și karma. Un weekend prin care dacă voi veți reuși prin puterea împăratului, dar și a împărătesei, să vă axați pe credința faptului că binele există, dar fără dovezi, veți simți binele fără să-l cereți. Vedeți, este un weekend pentru cauză și pentru efect și cumva luni sub această eclipsă puternică de lună din balanță, pentru că implică nodul sud karmic, lucrurile vor lua o întorsătură de situație în funcție de ceea ce ați plantat voi acolo în ultimele 6 luni, dar mai ales în acest weekend. Niște datorii karmice care se curăță, niște evenimente care se întâmplă pentru ca voi să depășiți niște situații, să ieșiți din încurcătură, să puteți avansa. În zona relațiilor avem pajul de cupe. În zona planului material avem 4 de monede. În zona planului emoțional avem faetonul. Vă confirm că această carte a ieșit și înainte să vină curierul. Ce să facem, vedeți? Șoarecii. M-am așezat la masa de lucru și am fost întreruptă. Evident că am ieșit din stare și am zis nu. Trebuie să reiau. Pajul de cupe. Pentru cei care sunteți singuri, cumva vine acest weekend cu încredere, speranță să-i spunem, deși știți că mie nu-mi place cuvântul, cu încredere, cu o vibrație bună în care înțelegeți că sunteți pe punctul de a începe ceva, pentru că acest weekend schimbă în plan subtil lucrurile pentru noi. Unii dintre voi înțelegeți de ce nu ați fost pe placul oamenilor dinainte, de ce ați ieșit din relațiile anterioare sau ce vă doriți acum de la viață dacă nu aveți o relație, pentru că veți căpăta o claritate mentală, veți avea o conștientizare despre
lucrurile care vă împiedică în acest moment sau care este frica voastră cea mai mare. Este un weekend în care binele și răul stau față în față, la aceeași masă și bat palma. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, fie pentru că aveți copii lucrurile se schimbă, fie pentru că ai voștri copii au nevoie de voi, fie pentru că planurile, chiar dacă vă duceați într-o anume locație sau chiar dacă ați stabilit ceva înainte, nu erau foarte sustenabile, adică au fost așa niște discuții pe jumătate, planificarea de weekend, ce am vrea să facem, a fost așa cam, hai că vedem ce facem și acele planuri se schimbă. Fie veți vedea că ceva se schimbă în relația voastră, că lucrurile se îmbunătățesc puțin atunci când vorbim despre noi, nu doar despre eu și tu. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici revine în sufletul vostru armonia. Veți avea un weekend prin care să auziți ceva. Fie auziți ceva, fie vă dați seama că tot timpul a fost cineva sau ceva în plus în relația voastră și că este timpul să vă iubiți mai mult pe voi înși vă sau să încheiați socotelile cu trecutul. Aici avem asul de bâte. Un weekend prin care Mercur, acela din berbec, vine cu forță și cu claritate. Chiar dacă face tensiune, da, acolo nu-i place când dansează la braț cu Pluto, pentru că Pluto îi spune regulile jocului, cumva veți avea forță, vă recăpătați încrederea în voi înșivă și vă faceți niște planuri. Cel puțin la nivel mental veți fi foarte optimiști și vă veți simți deja învingători înainte să porniți la luptă. Pentru cei care sunteți singuri, se aprinde aici o flacără a cuiva pentru voi în curând. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este un weekend agitat, este un weekend plin de acțiune, este un weekend prin care să vă lăsați purtați, să fiți spontani. Un weekend care, aparent în haos, are o structură și o ordine. Un weekend în care lucrurile se pot schimba, da? Pentru că sunteți influențați de persoane terțe sau dacă așteptați o vizită, vizita respectivă se amână, oaspeții întârzie sau nu ajungeți cu copiii undeva pentru că diverse provocări pot apărea. Însă, până la urma urmei, veți reuși să faceți acele lucruri, este doar o chestiune de timp. Dacă vorbim despre relația de cuplu, aici veți afla niște lucruri posibil unii dintre voi, vă convingeți dacă soțul sau soția vă este fidelă sau fidel. Alții dintre voi primiți niște vești despre nașterea unor copii. Puteți descoperi voi că urmează să deveniți părinți. Pentru alții dintre voi este pace, armistițiu, o discuție pe care o aveți, dar care vă face foarte mult bine și vă aduce liniște în suflet. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceasta de separare, șoarecii vin și cu scurgeri de informații, cu informații pe care le aflați pe căi neoficiale, să spunem așa, și posibil să aflați acum că persoanele de care v-ați despărțit voi, unii dintre voi, sunt bine mersi cu altcineva, au pe altcineva alături, ba chiar pot deveni și părinți sau pur și simplu par îndrăgostite, iar voi să spuneți gata, stop. Iar pentru alții dintre voi poate fi o atitudine, o acțiune de moment a cuiva de care v-ați despărțit voi, care vrea să-și ceară scuze, care are o conștientizare matură, majoră în acest moment și își dă seama că voi sunteți o binecuvântare. Moartea, exact cum am spus, ceva se schimbă în acest weekend. La nivel de voință, la nivel de curaj, la nivel de intenție, pentru cei singuri. Cineva își schimbă intențiile față de voi. Dacă până acum, nu știu, v-a plăcut cineva anume și nu simțeați că se îndreaptă către ceva stabil, o relație, acum vă veți convinge. Pentru alții dintre voi, o persoană care înainte se temea să vă abordeze, acum prinde curaj. Oho, și ce curaj! Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate,
Planurile se schimbă, dar au un sens și un scop anume, pentru că sunteți feriți de niște provocări. Să știți, dacă vi se schimbă planurile, este pentru că așa este mai bine pentru voi în acest moment. Alții dintre voi puteți amâna voi niște planuri, chiar dacă celorlalți nu le place acest lucru, să vă asumați niște lucruri, să spuneți ce vă doriți, poate doriți să vă odihniți voi și partenerii voștri nu, sau copiii voștri nu, pentru că până la urma urmei lucrurile se vor liniști. Și dacă veți fi indispuși în a socializa sau la vreo întâlnire, reuniune anume, lucrurile nu vă vor ajuta prea tare, așa că aveți o modalitate prin care să scăpați, să vă scuzați politicos dacă nu doriți să faceți ceva în acest weekend. Iar pentru alții dintre voi pare să fie un weekend foarte romantic, dar mai mult decât romantic, pasional. În acest weekend va fi foarte important să fim atenți la abordarea celor de lângă noi, pentru că s-ar putea să fie foarte impulsivi, ușor tensionați și nervoși, iar voi să fiți foarte înțelepți și empatici și să îi iertați, să vă dați seama că sunt chestii personale cu care acești oameni se confruntă acum. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este o încheiere, dar o încheiere care vă face bine. Fie cineva revine, fie nu, lucrurile sunt incerte, dar această încheiere este o binecuvântare pentru voi. Și mai luăm o carte, Regina de Bâte, un weekend plin de curaj, un weekend plin de pasiune, un weekend în care puteți face ce doriți voi, însă atenție la acest aspect că planurile vă pot fi dejucate de forțe din exteriorul vostru, de întâmplări pe care nu le puteți controla. Regina de Bâte poate fi cealaltă sau celălalt, unii dintre voi puteți să descoperiți infidelitatea partenerului, alții dintre voi puteți să vă convingeți că partenerul vă este fidel, iar pentru alții dintre voi este această întâlnire de gradul 10 pe care o puteți avea cu cineva și să vă încerce niște sentimente de frică în primă fază, dar să vă dați seama că este un sens în acea poveste. Perspectivă. Mai bine fără fericire sau mintea mea este foarte limpede acum. Aflați unii dintre voi niște vești care vă aduc foarte multă claritate, vă aduc practic deznodământul unor gânduri pe care le-ați tot avut. Pentru cei care sunteți singuri, iată că cineva chiar poate intra în spațiul vostru. De acum înainte, șansele să cunoașteți pe cineva sunt pe cât se poate de reale. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vedeți, dacă ceva nu vă face plăcere în acest weekend, spuneți, pentru că până la urma urmei lucrurile ies bine. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, vă puteți da seama dacă mai merită să așteptați, ce a contribuit la separare, de ce ați rămas atașați de această persoană. Vă ajută Pluto din Vărsător să tăiați de pe listă atașamentele. Și conflict, decizii, rece sau cald și alegeri. Exact cum am spus, în acest weekend binele și rău stau la masă și bat palma. Fac așa sau fac așa. Cumva deciziile voastre vor fi influențate în acest weekend de factori externi. La modul, vreți să faceți ceva, să mergeți la o întâlnire, pornește mașina. Nu zic că așa se întâmplă, vă dau un exemplu. Ceva se întâmplă, o amânare de ultim moment care s-ar putea să vă supere, dar până la urma urmei veți înțelege de ce lucrurile s-au întâmplat așa. Pentru alții dintre voi sunt șanse reale de armistițiu cu cineva. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți așa o energie a ultimatumului în acest weekend, să vă forțați cumva partenerii să ia o decizie sau să vă convingeți voi dacă mai vreți ceva, dar este un weekend cu da orba. Și aici avem fidelitatea. Uite, implică fidelitatea pentru că avem împărăteasa acolo care mai înseamnă și o a treia persoană, amanta. Avem în alta preoteasă care vorbesc despre instituția căsătoriei, despre lucruri spirituale. Avem îndrăgostiții, avem împăratul. Până la urma urmei știu ce vreau și știu cine îmi stă alături. Cam despre asta este vorba în acest weekend la nivel de relații. La nivel de plan material, aici s-ar putea să fiți nevoiți să faceți niște cheltuieli pe care nu le-ați planificat, însă tot răul spre bine.
Dacă sunteți puși în fața unor cheltuieli, este pentru că, fără să vă dați seama, ați amânat cumva fie o reparație, fie o achiziție, însă nu vă stresați foarte tare pentru că lucrurile se rezolvă. Avem înalta preoteasă, ceva ce poate apărea din senin, dar veți găsi soluții. Deci aceste binecuvântări vin și spun că, uite, dacă în acest moment nu aveți bani, semenii voștri, cineva din afara casei voastre vă întinde o mână de ajutor și veți reuși să depășiți acest weekend cu bine. Pentru zona de serviciu, dacă aveți niște frământări, încercați să vedeți binele din poveste, pentru că altminteri vă veți lăsa cuprinși de frică. 3 de cupe. Până la urma urmei va fi un weekend în care vă bucurați. Hai că n-a fost chiar așa de greu, hai că nu a fost chiar așa de rău. Și 2 de monede. În urma acestui weekend, foarte mulți dintre voi la nivel financiar va trebui să analizați niște lucruri, alb sau negru, fac sau nu fac, către ce mă îndrept. Pentru alții dintre voi pot fi acele momente în care să vreți să faceți o achiziție, dar mai bine analizați ofertele înainte de a face un pas înainte, și soarele, pentru că veți reuși până la urmă să duceți la bun sfârșit socotelile. Cele din târg se vor potrivi cu cele de acasă. Este un weekend, cum să-l denumesc, în care un ochi râde și altul plânge, dar într-o formă amuzantă. Mai sunt și perioade așa prin care să vedem exact ce contează cu adevărat. Noi ne supărăm pe tot felul de lucruri, dar de multe ori pe lucruri mărunte. Uite, ceva neașteptat. Poate fi ceva neașteptat cu mașina, poate fi ceva neașteptat la voi în casă care să nu funcționeze bine, dar până la urma urmei nimic nu este imposibil. Și scriitorul. Puteți vorbi cu cineva despre asta, puteți cere ajutorul cuiva pentru că veți primi ajutor. Pentru alții dintre voi, dacă este vorba despre o promovare, despre treburi de genul acesta, încercați să luați lucrurile ușor, ca și pe o experiență, pentru că veți reuși mai bine. Și uite, s-a deschis singur aici. Concret veți rezolva. În zona planului emoțional este progres. Pe semne că acest weekend vine cu provocări, dar vine și cu soluții. Avem faetonul. La nivel de sănătate, atenție la piept, da? Pentru că vă puteți stresa foarte tare. Poate fi vorba aici despre secreție de cortizol pe care ar trebui să o ținem în frâu. Asul de spade. Veți rezolva niște lucruri. Pentru alții dintre voi veți afla niște informații care vă oferă șansa să vă mutați din loc. Fie cu domiciliul, fie cu mașina, fie cu țara, fie cu serviciul. Sau cu vreo situație legală pe care o aveți. 2 de spade. Ideea este că în acest weekend va trebui să fiți foarte hotărâți. Să luați o hotărâre și să nu vă fie frică. Vedeți, acest îmi invit temerile la ceai și 2 de spade este practic același lucru. Fricile noastre s-ar putea să ne dea târcoale în acest weekend, tocmai pentru ca noi să le depășim. Faetonul. Soarele. Iese soarele până la urma urmei, a ieșit și afară soarele, mai devreme ploua, mă durea capul, dintr-o dată nu mă mai doare, s-au auzit și niște avioane. Nimic ciudat în asta. Avioanele. Să vedem. La nivel de sănătate, dacă vă doare capul, dacă aveți migrene, stați un pic liniștiți în pat. Odihniți-vă în acest weekend. Uite, pentru că veți reuși. Aveți un weekend plin de recompense până la urma urmei. V-am spus, acest weekend schimbă ceva, în acest weekend se schimbă ceva și veți vedea pe măsură ce trece timpul, pe măsură ce se petrece eclipsa, unde în zona relațiilor trebuie să lucrați și la ce. Relațiile pot fi de tot felul, nu doar de iubire. Cu cineva, femeie, bărbat. Talismanele. Învață să ai grijă de tine, spune acest weekend. Învață să ai grijă de tine. Am profesorul și grija de noi înșine, igiena proprie și de sănătatea ta, de rutina ta pentru a putea face față
lucrurilor, pentru a putea porni proiecte, pentru a putea să funcționezi în parametrii normali. Uite, inima. Micile astea supărări îți afectează sănătatea, nu le mai pune chiar pe toate la suflet. Prietenii nu mint. S-ar putea unii dintre voi să aveți ceva conflicte sau discuții cu niște prieteni, pentru că luna în Fecioară ne vorbește și despre trecut, familie, casă, Fecioara despre mentori, cineva care ne vine în casă și care poate ne bârfește când pleacă. Încercați sau cineva care este aproape de casa voastră, dar care nu este chiar așa prieten. Pentru alții dintre voi puteți cere ajutorul unor prieteni pentru că vi-l oferă. Uite, unii dintre voi în acest weekend vă puteți face planuri de călătorie, de viitor. Aveți o teamă legată de planurile voastre de viitor, unii dintre voi. Să știți că dacă vă temeți, asta veți atrage. Pentru alții dintre voi, dacă vă gândiți la niște datorii financiare, pentru că, uite aici, l-am pe 4 de monede, să știți că veți reuși să ieșiți din impas. Cum necum, uite, veți reuși să ieșiți din impas, asul. Asul de cupe, asul de spade, veți găsi o cale să ieșiți din impas. No more drama. Din nou. Veți găsi o cale, vă vine o idee, veți comunica, veți ști ce să faceți. Pentru alții dintre voi, discernământul să vă fie scut, cum am spus și săptămâna trecută, nu mai credeți chiar tot ceea ce auziți. Pentru alții dintre voi, uite, ieșiți de la un regim sau un regim de roade. Alții dintre voi, uite, niște reparații prin casă sau ceva ce nu funcționează în parametrii poate apărea, dar relaxat că veți rezolva. Atenție unii dintre voi la oamenii care vă spun lucruri dulci, nu întotdeauna cei care ne spun ceea ce vrem să auzim ne sunt prieteni. Uite, această stare de ușoară tensiune totuși vă aduce vouă daruri. Ceea ce astăzi nu funcționează, mâine va funcționa sau va fi înlocuit și este așa pentru că altfel nu faci pasul. Fie să înlocuiești, fie să repari. Pentru unii dintre voi este o călătorie care poate este amânată, dar vorbesc și despre călătorie de acasă în parc, de acasă la vecina, ceva de genul acesta. Dar până la urma urmei, toate la timpul lor o vei face. Pentru alții dintre voi este o călătorie, un concediu pe care îl planificați, o vizită care se întâmplă, dar ceva se întâmplă între timp, se amână puțin. Posibil pentru alții dintre voi este fix acea șansă prin care să porniți la drum. Uite, pentru că socoteala de acasă se potrivește cu cea din târg. Avem inițialele GA. Aici avem o spirală, ce frumos! Spirala vieții. Totul se transformă, nimic nu se pierde și aici avem moartea care îți spune încredere, fără dovezi, pentru că vei vedea, încredere în intuiția ta, încredere în semenii tăi, încredere în funcție de situațiile voastre de viață, pentru că până la urma urmei vei vedea rezultatul. Avem G-A-N și O. Pentru unii dintre voi este vorba despre acest atașament și despre niște lucruri pe care trebuie să le lăsați să plece. Trebuie să faceți niște schimbări, fie că vorbim despre gospodărie, fie că vorbim despre niște oameni sau despre o atitudine. Trebuie să faceți niște schimbări și să o luați de la zero. Sau on, ești gata să. Ești gata să pornești la drum. Situația este gata. Vedeți cum rezonați cu ea? Plecat după fluturi. Cineva este distras. Dacă lucrurile nu vă ies așa cum vă doriți voi, este pentru că aici vorbim despre neatenție. Cineva a omis din vedere niște detalii importante și în acest weekend niște planuri se pot reevalua. Ceva nou intră în viața voastră, se schimbă, să știți. Acest weekend schimbă ceva. Iar pentru alții dintre voi, pe aripile vântului, faceți o călătorie. Sau niște vești vă vin la ureche. Aflați ceva. Bate gongul la o oră exactă. Acum începeți ceva. Anul acesta nu aduce, ia uite ce frumos, nu aduce anul, ce aduce ceasul. Acest weekend este important. Chiar dacă nu va apărea, este important și vom vedea efectele în termen foarte scurt. Aici este vorba despre progresul nostru, chiar dacă nu știm ce vine,
Este vorba despre încredere fără dovadă că suntem pe drumul cel bun. Soarele, cu încredere înainte, pentru că vom fi recompensați. Vă urez tuturor să aveți o zi minunată, plină de armonie, să fiți iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!